Ei, și uite așa a început totul. Și să nu spuneți că nu recunoașteți, pentru că dacă nu recunoașteți, trebuie să vedeți neapărat intro-ul. Așa că, salutare tuturor și bine ați venit! Iată-ne la primul episod din seria HG Vlog. Și mă bucur că sunteți aici. Astăzi vom discuta despre butoane. Butoane, câteva sisteme, câteva lucruri simple, basic, pe care le întâlnim în cabina camionului. Nu vom arăta foarte multe, dar o vom face cât se poate de simplu, fără detalii inutile. Vom pune doar două întrebări simple. Ce este și ce face? Ce este butonul și ce face? Sau ce este sistemul și ce face? Pentru că n-are rost să intrăm în detalii. Când a fost inventat butonul, de ce, de cine, nu ai cum să reții toate lucrurile acestea, oricum le uiți. Și ce te interesează cel mai mult este să știi unde este, ce face, și pentru detalii aveți o grămadă de alte surse unde să vă informați, de la școli de șoferi, profesori de legislație, instructori, chiar și internet. Și la urma urmei să facem totul simplu, pentru că suntem aici să discutăm ca între prieteni la un pahar de suc. Relaxați-vă, o să le arătăm foarte frumos, foarte simpatic, foarte drăguț și o să facem totul simplu și lin. Și promit că nu o să depășesc 30 de secunde pentru fiecare buton. Promit. Probabil. Dar o să vedem. Oricum, important este să înțelegeți și să vedeți că este totul simplu. Iar dacă sunteți la început, să știți că aceste butoane sunt foarte utile. Ce să zic? Hai să-i dăm drum, să vedem ce o să iasă din toată nebunia asta și să vedem cum o să ne descurcăm. Vom începe cu telecomanda. Exact, pe telecomanda avem 3 butoane. Ce este al treilea buton? Este butonul pentru verificarea luminilor. Ce face? Va aprinde luminile camionului și va face un test, ca să vezi dacă funcționează toate luminile, becurile, LED-urile și dacă totul este în regulă în jurul camionului tău. Este foarte util și dacă vrei să-ți găsești camionul într-o parcare mare sau chiar în curtea firmei. Ți-a apăsat 2-3 secunde și începe și face tot jocul de lumini și foarte practic, foarte util. Buton sau manetă pentru ajustarea volanului. Ce face? Simplu. Ajustează volanul. În sus, în jos, înainte, înapoi. Și avem după caz manetă sau buton, avem la picior sau sub volan. Unele au un lateral, în funcție de brandul camionului. Sunt diferite, nu sunt chiar toate la fel. Maneta retarderului. Ce este retarderul? Este un sistem care încetinește camionul fără să folosească frâna de serviciu. Exact. Încetinește, nu oprește. Împreună cu frâna de serviciu, adică frâna de picior, oprim camionul în siguranță, este mult mai ok. În felul acesta diminuăm și uzura plăcuțelor de frână. Ce face? Încetinește camionul în mod controlat, menține viteza de coborâre, reduce folosirea frânei de serviciu. Exact ce am spus și anterior, diminuează uzura plăcuțelor de frână, este foarte util în coborâre. Nu mai punem presiune pe plăcuțele de frână și tamburi. Sunt mai multe tipuri, nu intrăm în detalii, dar în principiu toate fac același lucru. Butonul sau maneta cutiei de viteze. Avem RND și în cazul nostru avem țestoasă. Este ideală pentru manevre precise. În momentul când intrăm în rampă, parcare, cuplăm remorca sau pur și simplu încercăm să evităm obstacole la o viteză foarte, foarte mică și putem să avem finețe mult mai mare și mult mai mare control asupra manevrelor pe care le facem. Cam asta este țestoasa. La alte branduri avem Melk sau D2 sau R2, pentru că este și pentru mersul înainte și pentru mersul înapoi. Buton blocare diferențial. Păi, ce este? Blochează diferențialul între roți. Până aici poate nu este clar pentru multă lume, dar vă spun ce face și ne lămurim. Când diferențialul este blocat, roțile se învârt la aceeași viteză pentru tracțiune maximă. Ok. Trimite puterea egală pe ambele roți ale axei și ajută camionul să nu rămână blocat. Păi, cam ne-am lămurit puțin aici. Că dacă trimite puterea egală pe ambele roți ale axei și ajută camionul să nu rămână blocat, este un fel de off-road. Deci este foarte util atunci când rămânem blocați. Exact.
când rămâi blocat în zăpadă, în noroi, în nisip, în diverse, te ajută mult mai bine să ieși. Este foarte util, eu l-am folosit, m-a ajutat, n-am rămas blocat și am depășit acel moment. Este foarte practic. Ce este important, să-l dezactivați după ce l-ați folosit, să nu mergeți cu el pe asfalt sau să mergeți cu viteză mare. În rest, este un sistem extraordinar la camion. Ajută foarte mult. Pe mine m-a ajutat și este bine să știți ce face și ce este acest buton. Foarte bun. Buton încălzire pe staționare. Ce este? Este butonul pentru încălzirea cabinei fără motor pornit. Ce face? Încălzește cabina în pauze sau în timpul somnului. Funcționează independent de motor și consumă foarte puțin combustibil. Înainte să te pui la culcare, apeși butonul, setezi temperatura și te pui la somn liniștit, ai căldură, somn ușor și menține temperatura constantă. Buton DPF. Ce este butonul DPF? Păi, butonul pentru regenerarea filtrului de particule ajută la curățarea filtrului DPF. Păi, ce face? Arde funigine acumulată în filtru și curăță sistemul de evacuare prin temperaturi ridicate. Bun, păi și când îl folosim? Aici, mare atenție. Aveți grijă unde dați drumul la regenerare, pentru că atinge temperaturi foarte mari și nu este bine să stați aproape de obiecte lichide sau diverse lucruri inflamabile și nu în interior, în hale sau garaje. Și trebuie să aveți grijă să nu-l activați unde nu trebuie, pentru că degajează foarte multă căldură. Asta este singura chestie. Telecomanda suspensiei pe aer. Ce este? Este pentru controlul suspensiei pe aer. Permite ridicarea sau coborârea camionului sau a remorcii. Are diverse funcții. În funcție de modelul camionului, în funcție de brand, avem diverse funcții pe telecomandă. Ce face? Controlează nivelul suspensiei, ridică sau coboară șasiul, poate opri sau activa sistemul, ajută la alinierea pentru cuplare. Pernele se activează pentru a cupla capul tractor de trailer. În principiu, la asta se folosește și mai sunt diverse funcții pentru a ridica diverse axe sau a coborî din trailer. Sunt mult mai multe lucruri. Pentru că am vorbit despre telecomanda suspensiei pe aer, acum vorbim despre butonul pentru nivelarea suspensiei pe aer. Ce face? Aduce camionul la înălțimea standard. Mai exact, egalizează suspensia și readuce pernele de aer la poziția normală. Se egalizează. Simplu. Buton HSA sau Hill Start Aid. Ce este? Păi, este un sistem de asistență la plecarea din rampă. Previne deplasarea înapoi. Ce face? Ține camionul pe loc câteva secunde și îți permite să pleci fără frâna de mână. Totodată lucrează automat cu cutia de viteze și te menține atunci când dorești să pornești de pe loc. Ajută foarte mult în momentul în care suntem în rampă și avem nevoie să mișcăm camionul fără ca el să se ducă înapoi. Poate fi activat și poate fi dezactivat. Este foarte bun și când ne ducem în rampă și avem înclinație mare. Ne ajută foarte mult să nu ne ducem brusc înapoi. Uneori este util să-l activezi, să-l dezactivezi în momentul când te parchezi, când încerci să intri în rampă, ca să nu ai mișcări bruște. Este un sistem foarte bun și merită menționat, tocmai din acest motiv l-am trecut în listă. Aici devine mai distractiv. Butonul AEBS. Ce face butonul AEBS? Este foarte interesant, o să vedeți. Se numește Advanced Emergency Braking System. Este un buton pentru dezactivare. Este activat și nu trebuie dezactivat. Ar fi bine, așa ar fi bine. Butonul acesta este folosit pentru a opri frânarea automată de urgență. Este foarte util ca un camion
să frâneze de urgență, pentru că uneori este nevoie și nu aș recomanda să fie dezactivat. Poate cineva ne intră în față și sistemul detectează și începe să frâneze. Nu frânează foarte, foarte mult, dar ne dă câteva secunde pentru a putea pune piciorul pe frână și a ne opri în siguranță. Dacă îl apăsăm, dezactivează frânarea automată în caz de pericol. Camionul nu mai frânează singur dacă detectează obstacol, ceea ce consider că este rău. Drept urmare, sistemul de prevenire a coliziunilor este oprit. Da, sistemul AEBS funcționează și cu alte sisteme, cum ar fi Lane Departure, ACC și multe alte sisteme. Nu intru în detalii pentru că sunt foarte multe de discutat. Este un sistem foarte bun ce merită menținut activ. Tot ce este sistem de siguranță, eu las acolo pentru că este sfânt și este bine primit. Butonul TC, Traction Control, sau butonul controlului tracțiunii. Ce face? Limitează patinarea roților și totodată reduce puterea motorului. Roțile devin mai stabile și nu mai există pericolul să pierzi din aderență. Se întâmplă mai ales pe vreme ploioasă, mai ales când diverse condiții meteo în care avem posibilitatea să patinăm. Lane Departure Warning Off. Acesta este butonul de dezactivare ce monitorizează banda de rulare. Nu mai primești avertizări atunci când ieși din bandă. Poate da foarte multe rateuri, poate bâzâi într-una și într-una și într-una și într-una, dar în momentul în care te simți obosit, este foarte util. Dacă se întâmplă să adormi la volan și părăsești banda, sistemul te avertizează sonor și te poate trezi. Se întâmplă multe accidente din cauza aceasta și este foarte bine să-l avem activ când suntem obosiți. Eu cel puțin așa procedez și mă ajută foarte mult. Buton avertizare sonoră dezactivat sau buzzer off. Ce este? Este butonul pentru dezactivarea avertizărilor sonore în modul reverse, adică mers înapoi. Ce face? Oprește sau reduce sunetele de avertizare. La unele branduri de camion, în momentul când acest buton este activat, pornesc automat luminile de avarie, adică este înlocuit sunetul cu lumini de avarie. Este ok să-l dezactivăm când suntem în zone rezidențiale sau pe timp de noapte. Recomandarea mea ar fi ca în parcări aglomerate, unde este lume, unde sunt copii, să nu îl dezactivăm și totuși să-l lăsăm activ, pentru că s-au întâmplat accidente și este mai ok să avertizăm lumea în momentul când facem manevre cu spatele. Cel mai indicat. Mai ales dacă nu avem cameră, este foarte ok să-l avem activat. Ecranul principal al camionului îți arată informații despre sistemele și setările vehiculului. Ce face? Îți arată erori sau probleme, indică setările active, oferă informații în timp real. Bun, asta știm. Știm și noi ce face. Dăm semnal, ne uităm acolo și vedem toate luminițele acelea că sunt activate și înțelegem sau nu. Știm că dacă nu apare cu roșu, cu galben, e ok, merge, nu? Corect. Dar haideți să spunem și semnificația culorilor. Păi, roșu, avem problemă grav, necesită oprire imediat. Galben este avertizare, este la modul verific cât mai curând. Albastru sunt cele cu setări active, nu indică probleme. Spre exemplu, cum ar fi faza lungă, este cu albastru. Gri, informații generale, cele cu status normal sau cele inactive. Verde, sisteme de asistență. Mai exact, farurile de ceață, retarderul apare cu verde. Când este activat, este un sistem de asistență. Drept urmare, simplu. Și cred că ajunge pentru azi. Am discutat despre câteva butoane, despre câteva sisteme, am zis să vă fac așa o mică introducere în ecosistem și pe viitor vă promit că o să discutăm despre mai multe sisteme, pentru că sunt o sumedenie și sunt foarte bune și ar trebui să știți despre ele, pentru că sunt sisteme de siguranță ce ne țin în viață. Ăsta este adevărul, ne țin în viață. Sunt sisteme foarte bune și ar fi bine să le știm, să știm dacă acest camion pe care îl conducem sau pe care vei ajunge să-l conduci le are.
și sunt o sumedenie. ACC, ABS, ASR, LDU, FCU, BSU, SC, EBS, o grămadă. Și voi face pe viitor un episod dedicat despre aceste sisteme, la fel, foarte pe scurt, ca să știm ce sunt și la ce ne ajută. Vă mulțumesc că ați rămas până la finalul acestui episod și că ați ales să fiți alături de mine. Mă bucur foarte mult dacă v-a plăcut și sper că ați descoperit cel puțin câteva lucruri noi. Aștept comentariile voastre și nu uitați să dați like, share și subscribe. Mă ajută foarte mult în susținerea acestui canal și totodată în crearea de conținut. Până data viitoare, să aveți grijă de voi și toate cele bune!